Cele mai ieftine jocuri doar pe instantgaming.com. Click pe linkul din descriere. Salutare dragii mei, bine v-am găsit la un nou video. După o mică pauză în care n-am mai filmat, am ajuns în Franța, pe la Roanne, pe undeva în nordul Franței. Am venit aici la firmă să încarc. Pe următoarea stradă, virați la stânga. Ia să văd GPS-ul ăsta pe unde vrea să mă ducă. Pe următoarea stradă, virați la stânga. Ia să vedem, că mi-a zis patronul de aici să merg tot înainte la stopul ăsta. Așteptăm să vină mașinile alea pentru că eu sunt foarte greu și nu vreau să îi încurc. Deși cred că puteam să trec liniștit, dar nu e grabă. Bă, deci cât am căutat acolo sus și n-ai patron, că ne așa. Reconfigurarea traseului. Am venit pe aici, 20 de kilometri cam așa până la autostradă. La 2 km, virați ușor la dreapta. Și am zis să vă arăt un pic peisajul ăsta frumos. Nici nu o să vă vină să credeți ce am încărcat astăzi. Mi-e și rușine să spun un pic, dar trebuie să o fac. Am încărcat gunoi de grajd. Știți ce e la gunoi de grajd? E bălegarul de la animale, preparat cu nisip, cu îngrășământ, pus în săculeți Limita de viteză. pentru agricultură. Trebuie să-l descarc undeva pe lângă Marseille. Da, și voi pe aici, asta e circuit aici. Virați ușor la dreapta. Au zis să merg până la stop și să fac stânga. Și atunci scap mult de oraș. Ușor la dreapta. Trebuie să am grijă un pic cu Pe următoarea stradă, virați la stânga. marfa asta, e în săculeț de nylon și mie să nu alunece de pe palet. Și cea mai tare fază pe astăzi, am mers, am încărcat. La cursa asta am 3 descărcări. E prima cursă ce o prinde când lucrez aici cu 3 descărcări, dar nu contează. Da? Deci am încărcat pentru 3 firme diferite. Doar că la o firmă ea pus în total 13 paleți, dar are pus 10 paleți de un fel, 3 de un fel. Stivuitoristul s-a încurcat că stradă, virați la stânga. i-am zis că sunt 3 destinații. El s-a încurcat și nu mi-a pus chiar ultima cursă, ultima descărcare, care eu trebuia să o fac, să o așez chiar în față, lângă cabină. Și la poartă mă așteaptă, după ce am dat o tură de toate silozurile ce le au acolo. Am dat dau din nou de stivuitor și îmi zice că e o problemă, că uita să-mi pună 4 big bag-uri care eu trebuie să le descarc la ultima. Și zic, pe atunci trebuie să mi le pui lângă cabină. Uai, și-o pusă la mâna în cap când au auzit că trebuie să ia toată marfa jos. Bine, că nici mie nu convine, vă dați seama că am făcut 2 decopertări și normal că nu-mi convine. Aici la stop au zis că să fac stânga.
E bine, eu pe aici, exact pe aici am trecut, dar m-am dus în oraș. Da, acum mi-aduc aminte. Asta face acolo. Și i-am zis atunci nu nu-i mai pune în față, nu mai lua toți paleții jos, că lucrăm degeaba, zic pune-mi în spate și mă descurc eu. La prima descărcare îi spun să-mi împing un pic mai în spate să-și ia paleții lor ăia 10. La a doua descărcare îmi ia toți paleții 13 din față și zic ăștia 4 o să rămână pentru ultima și asta este. S-o bucura și el, o zic că oa, ce bine. Și am parcat camionul acolo lângă poartă de unde am și plecat. Și când mă duc înăuntru la birou era secretara și directorul. No, secretara mă salută în franceză. La care din biroul directorului se aude o voce că ce faci, mă? Mă uit așa spre el, zic bună ziua, lucru. Zic am venit, am încărcat. Face da, de unde ești? Zic din Sighișoara. Face ce aproape, eu din Mediaș. Păi și zic cu ce ocazie pe aici? N-am știu că el e director. Face păi uite aici am firma de 20 de ani. Și sunt stabilit în Franța. Și aia e, zic, oh, uite ce fain. Că am cu cine să mai schimb o vorbă și mă descurc și mai ușor la birou, zic către el. A început să râdă, face, nu știi franceză. Zic, nu știu, că normal că... Zic, e și grea și nici n-am stat să mă învăț. Și apoi m-a ajutat la CMR, o trebuie să le completez, eu am 3 CMR-uri. Și face... Normal la șofer le dăm să completeze ei CMR-urile, dar... hai că te ajut. O luat ștampila, au pus ștampila pe unde trebuie, au completat adresele, tonajul și așa mai departe. Și face, uite asta fac pentru tine că ești din zona mea. Că Mediașul e la 30 de kilometri de Sighișoara. Chiar prin Mediaș trec mereu când mă duc la Lupeni sau când vin de la Sebeș. Da, pe aici, prin curbele astea trebuie să o las un pic mai încet, pentru că o să vedeți în câteva momente că drumul nu e foarte strălucit. O să vină un drum foarte îngust, câteva curbe. Și la acele curbe, dacă eu intru tare, s-ar putea să le las bălegarul prin pădure. Nici nu știu câte ore de condus mai am astăzi. Știu că pot să ies până la autostradă, să mă duc să-mi caut parcare. Trebuie să trec prin Paris. Deși urăsc Parisul ăla la maxim, să-l traversez. Dar dați acolo, mă, puilor. Dar nu am altă șansă, am încercat să pun niște puncte intermediare pe alte autostrăzi, să ocolesc un pic Parisul. Dar nu pot, pentru că am undeva la 200 de kilometri în plus. Și e un drum degeaba făcut, vă dați seama, 200 de kilometri în plus nu pot să ocolesc eu doar ca să ocolesc Parisul, să evit Parisul. Asta este, o să mă duc, o să mă pun la pauză. Dimineață de noapte, pe la 4, o să traversez Parisul și atunci totul va fi ok. Nu o să am probleme cu traficul. La ora asta, cu programul ce l-am, nici să nu mă gândesc să mă bag în Paris. Oricum am undeva la, cât să zic, vreo 150 de kilometri până la Paris. Uite, acolo văd un ștau. Nu înțeleg de ce. Hai să o las și un pic mai încet.
Aici e o urcare foarte mare prin pădure. Am făcut o poză și chiar l-am trimis la băieții de pe chat. Și am zis că e neapărat să vă filmez și vouă acest traseu, să vedeți peisajul. Să mai vorbim una altă, pentru că am o săptămână și ceva de când nu am mai filmat videoclip. Am postat, pentru că am rămas cu ele în urmă din cauza internetului, dar am luat o pauză de la filmat tocmai pentru a reveni la timpul normal, ca să spun așa, pentru că păi să ăștia cu bicicletele, mă, frate. Și o trebuie să urc așa încet pentru ei acum? Serios. Uite la asta cum merge. Dar nu mai poate sau nu vrea? Ui la el, ui la el. Cum ține autobuzul, mă, ce? Și acum trebuie să plec cu 24 de tone așa din pantă. Pentru... Vedeți și voi ce faini de acolo. Acum mi-am stricat-o demarajul, am ce băga pe pensiile astea. Să prind și o poziție să mă vadă oamenii la întuneric mai bine. Când am venit de la autostradă și am văzut drumul ăsta așa, m-am panicat un pic. Nu știam sigur dacă mă duc. Am făcut o cursă de Italia, eu din Italia vin acum și am descărcat aici la Paris. Și GPS-ul meu m-a trădat de 3 ori în Italia, au trebuit să întorc, abia m-am întors, mă băga pe niște drumuri de tractor, ca să-i spun așa. Și m-a dus foarte nasol. Am crezut că face la fel și pe Franța. Când am văzut drumul ăsta am zis că ceva nu-i bine. Uite, GPS-ul meu deja o ia razna, se crede pe câmp. Da? Și totuși vedeam că vin camioane și zic, bă, uite, vin camioane, dar e parte bună și parte rea. Parte bună e că dacă vin camioane, clar, pot și eu să mă duc undeva, nu mă blochez. Dar partea rea era că de mă întâlneam cu ei prin curbele astea, era puțin mai nasol. Pentru că, vedeți voi, e destul de îngust. Eu fiind gol, circulam și eu ca nebun un pic mai tare. Nu puteam să stau cu 30 la oră cu turc acum. Da? Deși nu e bine, dar na, asta este. Am prins și câteva tractoare, o trebuie să fac niște depășiri. Chiar îmi pare rău, dacă știam că intru pe așa drum, filmam și intrarea. Dar, na, asta e. Uite cât de fain e să... Vedeți voi ce curbe sunt aici. Dacă te mai întâlnești cu un camion, ce fain e să ai o cabană aici sus. Da, și acum intrăm în pădure. Foarte, foarte greu merge, fiindcă nu mai am demaraj. Bine, Ioana. Bine zici tu că am depășit-o, să o las un pic mai încet, nu? Mamă, ce se îndoaie remorca. Stai, mă, nu aici din pădure. Dincolo, stai că mai intrăm într-o pădure.
Uite, mai vin două camioane. Camionul la roșu, încărcat și el de unde am încărcat eu. Ați depășit limita de viteză. Păi trebuie să depășim, că uite câtă coloană facem în spate. Păsărică, du-te! Astăzi era să lovesc câteva păsări pe drumul ăsta. Opa, ușor, ușor, că e limită de 30, de 50. Ați depășit limita de viteză. Să nu fie vreun radar. Oricum urmează și drum foarte urât, așa că musai să o lăsăm ușor. Băi, ce fură drumul de la greutate. Și cum e denivelat. Da, și voi ce pădurică. Pădurică, pădurice. Dacă nu mai aveam program, uitați aici pe stânga mă opream la iarbă verde. Deși e cam riscant, că nu e nicio luminiță și noaptea puteam să fiu făcut. Oh, shit. Puteau să fiu făcut la motorină de către. Ați văzut ce rău e când te întâlnești cu un camion mare în curbă? Da, noaptea puteam să fiu făcut de motorină, de cei cu tractoarele, pentru că ei au nevoie de motorină. Hai că nu mai am chiar așa mult și ajung la autostradă. Ușor cu mobila, că zgâriem parchetul. Ce urcare am aici. Problemă cu urcarea asta. Ăla cu DAF-ul din spatele meu, normal că poate DAF Euro 6. Parcă are 500 de cai. Kilometru, intrați în sensul giratoriu și părăsiți la a doua ieșire. Vine și autocarul. Tu mai lipseai din peisaj. Autocarele astea zici că sunt mai late decât camioanele noastre, să dea naiba în ele. Asta e autostrada pe care ne urcăm îndată. Uite și ce frumos e, ce mare e tractorul. Au francezii ăștia niște tractoare imense. Să-mi dea naiba în ele dacă nu. Intrați în
Ăsta s-a parcat ca pix. Și părăsiți la a doua ieșire. A doua ieșire, nu trebuia să semnalizez dreapta, dar nu iasă nimeni din dreapta. Și părăsiți la a doua ieșire. Așa. 550 de metri, intrați în sensul giratoriu și părăsiți la prima ieșire. Hai că vă mai rețin până intru pe autostradă, după care o să vă las. Dar pe de unde ați apărut toți acum? Hai că prietenul nostru semnalizează. Vedeți ce bine să semnalizezi stânga, pentru că știi că faci giratoriu și nu... Și atunci eu nu ies. Indiferent că ești pe a doua ieșire. E foarte bine. Uite, vedeți cum semnalizează ăsta vrea la prima. Dacă semnaliza și trecea de mine, îl înjuram un pic. Și părăsiți la prima ieșire. Pe următoarea stradă, virați la dreapta. Pe urmă, încadrați-vă pe banda stângă. Bine. Pe următoarea stradă, virați la dreapta. Pe urmă, încadrați-vă pe banda stângă. Autostradă. Banda stângă, nu? Zice boss. Încadrați-vă pe banda stângă. Bă, băiețașii noștri mergem. Încolo e gratis autostrada, de aia nu am mai pus. Opa, se vrea să dea în spate. Dar avarii nu aveți, mă. Încadrați-vă pe banda stângă. Să știi omul ce faceți. Oare ăla-i telepas acolo? Zici ce țapă iau eu dacă să nu-i telepas. Ai, telepas. Ce e bine. Ce frumos e dafă ăsta roșu. Trebuie să rămân pe banda stângă, zice Ioana, nu? Sau asta tot e banda stângă? Da. Ați depășit limita de viteză. Curbele astea la intrare pe autostradă sunt foarte nasoale pe Franța. În loc să ți le facă un pic mai line ca tu să-ți iei viteză, să-ți iei demaraj, le face foarte întoarse și tu trebuie să frânezi mult, după aia când intri pe autostradă nu mai ai același demaraj. Încadrat autostrada ce duce spre Bordeaux. Și acolo am vrut și eu să mă duc să ocolesc Parisul, dar e foarte mult.
ce nu-mi convine. Avem un individ aici cu Mercedes-ul care sigur nu mă lasă să ies, dar trebuie să ies pentru că deja la viteza asta nu mai pot să frânez. Și vedem că ne lasă. Bun. Acum eu trebuie să reduc un pic ca el să mă depășească, să se bage înapoi pe bandă. Mulțumesc. Recene. Bagă ce la loc. Da. Cam asta e, dragilor, mă duc și eu, mă mai duc încă vreo 100 de kilometri, după care o să-mi caut o parcare și continui mâine dimineață traseul. Eu vă las, vă mulțumesc pentru vizionare, mulțumesc pentru numărul de abonați. Am făcut deja 6000. Azi dimineață erau 6050 de abonați. Mă bucur foarte mult, vă mulțumesc foarte mult pentru că sunteți alături de mine. Și sper să fac în viitor cât mai multe live-uri, pentru că am văzut că vă plac live-urile. Și cât mai multe videouri atractive, ca să nu vă pierdeți timpul degeaba uitându-vă la el. Eu vă las, vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare și ne revedem la următorul videoclip. Ciao!